Bine, neregulamentar, poziție corectă aici la Valentin Gheorghe. Iată-l, da, intervine de la spate Piliaceli. A fost un moment în care Piliaceli a apărut care prim planul la duelul cu Valentin Gheorghe și intervenția lui Piliaceli este sancționată de arbitrul Horațiu Feșnic cu lovitura de la 11 metri. Mihai Răduț este cel care va executa moment extrem de important al partidei. Suntem în minutul 36. Astra beneficiază de o lovitură de la 11 metri aici la Craiova, într-o atmosferă ostilă. E normal să se întâmple așa. Răduț încearcă să se concentreze. Penalti dictat împotriva Craiovei de Horațiu Feșnic. Este al treilea penalti pe care Horațiu Feșnic îl acordă în acest sezon. Răduț apără Piliaceli și din nou Răduț apără Piliaceli. Rămâne 0-0. Încă o dată Mirco Piliaceli este eroul Craiovei. Vă aduceți aminte de returul cu Honved din turul 2 preliminar al Europa League, când Mirco Piliaceli a apărat 3 lovituri de la 11 metri și a dus-o pe Craiova în turul 3 preliminar. Din nou Piliaceli cu o intervenție perfectă de la 11 metri. Nu numai că apără, dar mai și transformă Piliaceli. Ne aducem aminte din sezonul trecut când a marcat pe național.